na, na, na. Ata, la, co. M-a oprit poliția fix acum. Bună ziua! Agent șef Sergiu Smerea, rutiera brigada. Actele vreau să le văd. Nepoate, eu sunt cheftor, tanti vere, tu-mi zici bre. Vreau să vă văd actele și încetează că ne știm, că aici nu ne tocmim. Cred că ai stat prea mult în frig. Actele, că te oblig. Buletinul, carnetul, asigurarea. Ia lentul spălat, ai pe cap cu ele spre să scadă muci în bere. Nu beau bere. Carnetul? E la tine. Ba nu. Mi l-ați luat luna trecută, de asta merg mai precaută. Mergeai în localitate cu 147. Precaută eram la voi să nu mă întâlnesc cu un copoi. Și ai dat nas în nas cu mine. Pana mea, n-am văzut bine. Trebuie să-ți fac dosar penal că ai condus fără carnet. Nu mai bine faci carnet, că dosare am. Regret, asigurarea expirată. Minciună neadevărată. Expirată în 42. Nu, că vrei să mă înfoi. Cum se expire o foaie? Dar ce e, varză în butoaie? Trebuie să dai redobândire. Ce dobând ai tu cu mine? Adică să-mi demonstrezi că mata știi să șofezi. Bine, vere, țin-te bine. Vezi, raliu ce fac cu tine. M-au Pa,